L-ați văzut ieri pe Putin, cum încerca să explice Occidentului că se va reîntoarce în acordul cu cereale dacă băncile rusești vor fi acceptate din nou în SWIFT? Care va să zică că Occidentul deține anumite pârghii la nivel mondial care afectează grav economia statului totalitar rusesc. Deci măreața Rusie și nenea Putin nu pot trăi fără Occident. Până acum ne tot spuneau rușii că n-au nicio problemă, că se descurcă bine mersi și fără globaliști. Abia acum începe sfârșitul imperialismului rusesc și sper din tot sufletul că lumea liberă nu va face nicio concesie acestor criminali care au readus războiul și suferința în Europa în plin secol 21. Să vedem cât ori mai ține o rușii așa. Aud pe la Kremlin că se pune de un puci. Hai băieți, curaj! Ziua 513 a războiului din Ucraina. Forțele ruse au lansat o a treia noapte de lovituri cu rachete și drone împotriva infrastructurii portoare și cerealiere din sudul Ucrainei pe data de 20 iulie, după retragerea Rusiei din inițiativa pentru cereale la Marea Neagră pe 17 iulie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ruse au lansat 7 rachete de croazieră Onyx, 4 rachete antinavă KH-22 și 3 rachete de croazieră Kalibr, 5 rachete de croazieră cu bile maritime Shamad, 5 rachete de croazieră iraniene, cât și mai multe drone. Statul major ucrainean a raportat că apărarea antiaeriană ucraineană a distrus 18 ținte, inclusiv 2 Kalibr, 3 Iskander și 13 Shahed. Purtătorul de cuvânt al Comandamentului Operațional Sud al Ucrainei, capitanul de prim rang Natalia Humeniuk, a declarat că forțele ruse au vizat infrastructura portoară din regiunile Nikolaev și Odessa și a remarcat că loviturile au afectat în principal depozitele și facilitățile logistice. Humeniuk a remarcat că șantajul și sabotajul rusesc asupra porturilor ucrainene au început la scurt timp după ce Rusia și-a început retorica despre condițiile sale pentru extinderea tranzacției cu cereale. Ministerul rus al apărării a susținut că forțele ruse au lovit instalații de producție și depozitare ucrainene din orașul Odessa și Ciornomoriske din regiunea Odessa, precum și infrastructura de combustibili și depozitele de muniție din orașul Nikolaev. Oficialii militari ucraineni au raportat că forțele rusești au distrus clădirea administrației portului maritim din Odessa, din centrul orașului Odessa, și au remarcat că clădirile rezidențiale au fost avariate de valul de explozie. Surse ucrainene au raportat că loviturile cu rachete rusești au deteriorat și o clădire a consulatului chinez din orașul Odessa. Se vor supăra oare prietenii lor chinezii? Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Oficiali militari ucraineni au subliniat provocarea apărării împotriva rachetelor Onyx și a deficitului de rachete KH-22 din Rusia, iar purtătorul de cuvânt al forțelor aeriene ucrainene, colonelul Yuri Ignat, a declarat că rachetele Onyx zboară cu o viteză de peste 3000 de km pe oră, la o altitudine foarte mare și apoi schimbă rapid altitudinea la 10-15 metri deasupra suprafeței unde trebuie să explodeze atunci când lovesc o țintă, ceea ce face dificile detectarea și distrugerea lor. Ignat a notat pe 19 iulie că forțele rusești folosesc rachete de croazieră Onyx care sunt concepute pentru a distruge ținte situate direct pe coasta de-a lungul mării. Ignat a mai declarat pe 20 iulie că Rusia nu are aceeași capacitate de a produce rachete KH-22 pe care o are pentru a produce alte tipuri de rachete cu rază lungă de acțiune de înaltă precizie. Ignat a menționat că Rusia avea aproximativ 250 de rachete KH-22 la începutul războiului în februarie 2022 și a folosit deja aproximativ 150 de rachete împotriva Ucrainei. Armata rusă a anunțat că consideră că navele civile din Marea Neagră în drum spre porturile ucrainene sunt ținte militare legitime. Ministerul rus al apărării a declarat pe 19 iulie
că începând cu miezul nopții, ora Moscovei, pe 20 iulie, forțele ruse vor considera toate navele care se află în drum spre porturile ucrainene drept potențial transportatori de mărfuri militare și vor considera țările pavilionului unor astfel de nave ca fiind implicate în conflictul ucrainean de partea regimului de la Kiev. Loviturile din ce în ce mai intense ale armatei ruse împotriva infrastructurii portoare și cerealiere ucrainene și amenințările de escaladare maritimă sunt probabil o parte a efortului Kremlinului de a stimula ieșirea Rusiei din inițiativa pentru cereale de la Marea Neagră și de a solicita concesii extinse din partea Occidentului. Putin a declarat pe 19 iulie că Rusia este gata să revină imediat la acordul cu cereale dacă toate condițiile convenite anterior pentru participarea Rusiei la inițiativă sunt îndeplinite și părțile refac esența umanitară inițială a acordului. Putin a susținut că elementele acordului cu cereale au dus la o reducere de 30 până la 40% la cerealele rusești pe piețele globale, ceea ce a făcut ca fermierii ruși să piardă 1,2 miliarde de dolari, iar producătorii ruși de îngrășăminte să sufere pierdere de 1,6 miliarde de dolari. Putin a declarat că revenirea la acordul în forma sa actuală este inutilă și a cerut ridicarea sancțiunilor privind livrările rusești de cereale și îngrășăminte și eliminarea obstacolelor pentru băncile ruse care deservesc aprovizionarea cu alimente către piața globală, inclusiv conectarea lor la sistemul bancar SWIFT. Putin a cerut de asemenea reluarea livrărilor de componente și piese de schimb pentru mașinile agricole rusești și producția de îngrășăminte, reînnoirea operațiunilor pentru conducta de amoniac Toliati-Odessa, deci o grămadă de lucruri care se vede că îi afectează foarte mult pe ruși. Personalul grupului Wagner antrenează forțe speciale din Belarus cu privire la tactici moderne la terenul de antrenament din Brest, Belarus. Ministerul Apărării din Belarus și surse legate de Wagner au raportat pe 20 iulie că forțele Wagner au început să antreneze elemente nespecificate ale forțelor speciale din Belarus la poligonul de antrenament Brest și că antrenamentul va dura până pe 24 iulie. Antrenorii Wagner predau forțelor belaruse tehnici și tactici moderne de arme combinate, inclusiv utilizarea dronelor pentru recunoașterea tactică, manevre tactice, mișcare sub foc, camuflaj. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.